Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Gemenii vor petrece mijlocul iernii în adunări prietenoase lungi, întâlniri cu cei mai apropiați membri ai familiei, cu vizitarea a tot felul de evenimente și cu divertismentul. Acest vârtej zgomotos poate provoca oboseală. Pe la sfârșitul lunii ianuarie
Va veni momentul în care gemenii plini de viață și veseli vor simți nevoia de intimitate. Acest timp ar trebui să fie dedicat elaborării de planuri pentru viitor. Anul 2021 pentru gemeni va începe nu numai cu curaj nesfârșit, ci și cu instabilitate financiară. Motivul pentru aceasta va fi lipsa de sprijin din partea liderului tradițional al acestui semn. Mercurul în această etapă va asuma o poziție retrogradă. Gemenii vor observa acest lucru mai puțin decât alții. Cu toate acestea, de ceva timp, va trebui să renunțați la achizițiile mari și la odihna prea costisitoare. Patronul gemenilor în această lună va fi o planetă care rareori acordă atenție reprezentanților acestei zodii. Este vorba despre Neptun. Stăpânul sferei senzoriale emoționale va decide că pentru tine este timpul să te înțelegi. Drept urmare, din când în când va exista dorința de a sta în tăcere și de a aprofunda în propriile gânduri. Venus va fi antagonistul gemenilor în ianuarie. Luna aceasta este extrem de proastă pentru cunoscuții romantici, pentru înregistrarea unei căsătorii, pentru gândirea la viitorul relațiilor conjugale. Există riscul să apară egocentrismul, ceea ce va complica și mai mult comunicarea cu membrii sexului opus. În timp ce Venus, în mod clar, nu favorizează gemenii, este necesar să vă controlați strict viața personală. Se aplică în egală măsură atât reprezentanților singuri, cât și celor familiali ai acestui semn. Gemenii sunt în mod natural contradictorii, deci în ianuarie 2021 veți dori să prindeți două păsări dintr-o singură lovitură. Gemenii care au un partener obișnuit riscă să provoace nemulțumiri față de persoana dragă, cu absențe frecvente de acasă, cu cochetărie excesivă cu persoane de sex opus. Faceți totul pentru ca, din vina acestei relații, cuplul să nu se confrunte cu amenințarea divorțului. În viața personală a gemenilor singuri nu sunt de așteptat întâlniri fatidice. Cu toate acestea, vor exista multe cunoștințe plăcute și oportunități pentru a cocheta ușor. Dar ar trebui să vă interesați de starea civilă a celor cu care intenționați să începeți o relație de dragoste. Este foarte probabil să experimentați pasiune pentru o persoană care are deja un partener constant. Se va afla despre asta, după care vor începe mari probleme. Luna aceasta cu siguranță nu va duce la creșterea carierei. Mai mult, riscul crește din cauza neglijenței excesive a pierderii poziției sau a pierderii încrederii conducerii. Pentru a menține lucrurile strălucitoare la locul de muncă, dă dovadă de maximă conștientizare și profesionalism și ascultă opiniile altor persoane. În ianuarie 2021, gemenii nu ar trebui să forțeze evenimentele. Lasă totul să-și urmeze cursul. Fă lucruri care nu necesită multă concentrare. Exploatări de muncă nu sunt așteptate de la tine sau de la colegii tăi. Faceți doar acele acțiuni care sunt garantate să vă conducă la un anumit rezultat. Dezorientat de aspectele astrale rele, vei avea dificultăți în luarea deciziilor necesare și toată munca ta va fi încetinită. Dă dovadă de respect pentru punctul de vedere al celuilalt, chiar dacă nu este al tău. Un prieten care lucrează în același domeniu ca și tine îți va da câteva sfaturi utile. Renunță la activitățile riscante la jumătatea lunii. Amintiți-vă că, dacă vă grăbiți, este mai probabil să faceți greșeli și să vă aflați într-o situație dificilă. Va dura câteva săptămâni bune să vedeți că se mișcă treburile. Între timp, ai răbdare și nu te supăra. Poziția financiară a gemenilor în ianuarie 2021 promite să fie destul de decentă.
Cu toate acestea, achizițiile ar fi cel mai bine să fie amânate pentru viitor. Veți avea noroc în gestionarea banilor și a speculațiilor în general. De asemenea, investițiile imobiliare și jocurile de noroc vor fi favorizate. Spre sfârșitul lunii, situația financiară va părea că se clatină. Nu va exista altă soluție decât luarea unor măsuri severe de economisire. În ianuarie 2021, gemenii ar trebui să fie atenți la sănătatea lor. Afecțiunile care apar în acest moment se pot transforma în afecțiuni cronice. Când apar primele simptome, asigurați-vă că mergeți să consultați un medic. A te bucura de viață este minunat, dar excesele gastronomice cu riscul de a vedea colesterolul sau acidul uric crescut, evident, nu sunt recomandate. Tractul gastrointestinal va deveni deosebit de vulnerabil în această perioadă. Așadar, urmați o dietă, nu abuzați de alimentele picante și prăjite și de alcool. În a doua jumătate a lunii, starea emoțională a gemenilor va fi instabilă. Sunt posibile schimbări de dispoziție, anxietate crescută și suspiciune. Va trebui să lupți împotriva tendinței tale de a compensa o deficiență emoțională sau dezamăgire, consumând dulciuri, consumând alcool sau fumând excesiv. Apelați la băile de conifere, aer curat, cursuri de yoga care vă vor ajuta să găsiți liniște și încredere. Amintiți-vă, chiar și în cele mai întunecate vremuri, continuați să folosiți simțul umorului, chiar dacă pare grozav de deplasat. O asemenea atitudine vă va permite să înțelegeți problemele într-un mod realist și veți găsi soluțiile necesare.